Acum face ăștia care face mai multe. Asta caută prin copaci. Asta e lângă mine. Pe ce, mă? Că te-ai făcut tu? Nu. Ia la gas. Nu e nimeni, mă, frate meu. Poți să-i bați pe cine vei, da? Dacă te bate cineva, tu nu bați. N-am înțeles. Vorbește aici. Dacă te bate cineva, nu bați. Că e frică. Dar pe ce pe tine te bate sora ta? Dacă te bate cineva? Te-a bătut un biat? Ai văzut un biat și ai bătut? Nu, aici. Cum te strigă maică ta când tu duci acasă să te culci? Aici, pe cameră. Mamă, vine acasă. Cum mai tare? Mama, adică vine acasă, la mine pula. Te bate? Da. Mai zi o dată că n-am înțeles. Mă bate la bătaie. Mă duce la pucăie, mă duc la poliție. Să duce la poliție? Da. A fost la poliție? Acum tu vai. Acum tu cum te strigă mă ta acasă când zice acasă? Cum te strigă? Ionuț. Cum? Mai tare taci, vă tu. Ionuț! Ionuț! Tu taci, fă din gură, te băcă tine. Nu mai juca, te bagă pe Facebook. Ba nu, mă. Te joacă. Nu te gândim când te pap pe Facebook. Și cum te strigă când zice mămăligă? Eu, gata. Hai chiar, vrei să pun și ochelarii? Stai puțin, să... Că ce muta? Muta la